Bună, sunt Georgiana, de la Flori Sauvage. În primul rând, vreau să-ți mulțumesc că ești aici și că urmărești acest video. Și astăzi vom discuta despre buchetul de mireasă cu flori de câmp și vom aduce în discuție două aspecte foarte importante ce țin de acest buchet, și anume fragilitatea florilor de câmp și sezonalitatea lor. Așa că dacă și tu ești o mireasă ce cochetează cu acest tip de buchet sau ai anumite aspecte pe care ți-ai dori să le lămurești, te invit să urmărești mai departe acest material. În primul rând, aș vrea să menționez că buchetul cu flori de câmp presupune un anume stil, adică nu vom putea folosi orice tip de floare, ci anumite tipuri de flori care să ne ducă cu gândul la o poieniță cu flori, să ne ducă cu gândul la un câmp cu flori. Sunt acele flori mici, cu diferite texturi, acele flori delicate. Nu vom folosi trandafiri, de exemplu, nu ar fi indicat să folosim hortensii și alte flori mari, bogate, ce nu sunt în această poveste. Dacă ar fi să încadrăm acest buchet într-un eveniment, ne-am gândit la un eveniment în care miezul, în care natura este cea mai importantă. Deci miezul e dat de natură, de apropierea de natură și totul se întâmplă sub aspectul simplității, sub aspectul materialelor naturale, ceramică, lemn, pânze, iar prin designul floral pe care îl vom realiza, vom aduce cumva acea poieniță de flori, acel câmp cu flori, îl vom aduce în localul respectiv. Îl vom aduce pe mesele invitațiilor, iar mireasa îl va purta în buchet. Deci acea parte din mică bucățică din câmpul de flori va fi și în buchet, va fi și pe mesele invitațiilor în aranjamentele florale și în orice element floral creat. Am găsit aceste două imagini pe site-ul celor de la The Wedding House și mi se păreau foarte potrivite pentru acest buchet, pentru acest mood board virtual pe care acum îl avem în minte cu florile de câmp. Cred că fac parte din aceeași poveste și se completează foarte bine unul pe celălalt. Mă refer la elementele naturale din cea de-a doua imagine și mă refer la florile care se regăsesc în prima imagine. Sunt mici, texturate și ne duc cu gândul poate la drumețiile acelea pe care le facem la munte și găsim o mulțime de flori micuțe de toate culorile, cu foarte mult verde în jurul nostru. Acum, dacă și tu cochetezi cu această idee, dacă și tu ai în minte un buchet de mireasă, te invit să ți-l imaginezi acum și pentru câteva 20 de secunde, 30 de secunde să închizi ochii și să-l vizualizezi. Cum ar arăta el? Ce tipuri de flori vezi? Sau cât de simplu să fie? Sau cât de colorat să fie? Închide ochii și imaginează-ți, ia-ți un pic de timp. Acum ne imaginăm cu toții cum ar arăta buchetul cu flori de câmp preferat și noi pornim cu câteva sugestii. Acum să vedem dacă imaginea pe care tu o ai în minte se regăsește poate în aceste sugestii ale noastre. Primele imagini sunt cu niște buchete cu maxim trei tipuri de flori. Deci sunt niște buchete mai simple. Și tocmai această simplitate le dă o frumusețe aparte lor. Adică inclusiv buchetul din mijloc cu floarea mireței ne duce cu gândul la un câmp de flori, corect? Și este realizat dintr-un singur tip de floare. Sau prima imagine în care avem floricele mici, chiar foarte frumos mirositoare, pentru că avem acolo și salvie, dacă nu mă înșel. Deci vă dați seama, ar fi un buchet de mireasă cu flori medicinale chiar. Și cred că mi se pare foarte frumos și un aspect foarte drăguț și de efect și de amintit, de ținut în suflet pentru tine, să știi cum buchetul tău de mireasă mirosea atât de frumos și era atât de pe gustul tău, pe simțurile tale mai exact. Dacă am trece mai departe, am vedea cum
Putem avea și mai multă culoare, putem avea și mai multă bogăție, dar să păstrăm ideea de flori de câmp, să aducem cumva puțină, să păstrăm ideea de sălbăticie a florilor. Cam asta ar fi ideea din aceste imagini. Și eu zic că este redată destul de bine. Nu ne plac atât culorile, cât și compoziția per ansamblu, adică stilul în care florile au fost așezate. Cât de fragile sunt florile de câmp? Vorbim despre asta pentru că am observat că multe mirese au o teamă atunci când ele își doresc un buchet de mireasă cu flori de câmp, dar se gândesc că acele flori sunt mici, sunt fragile și nu vor rezista mult. Adică dacă stai să te gândești că florile de câmp pe care le aduni din drumețiile tale nu sunt atât de rezistente. Și totuși, ți-ai dori ca buchetul de mireasă să nu ți se ofilească și să ajungă cam așa după jumătate de zi. Bun, poate este o imagine un pic exagerată, dar ideea în sine este aceasta. Teama de a nu se ofili foarte repede. Nu ne-am dorit asta. Dar țin să vă spun că florile de câmp sunt totuși niște flori de cultură, pentru că florile folosite în buchetele de mireasă nu sunt adunate de pe câmp, nu sunt adunate din diverse locuri în care ele cresc spontan. Deci nu sunt flori ce cresc spontan, ci sunt flori cultivate în ferme, în locuri speciale. Iar soiurile sunt niște soiuri care au fost îmbunătățite de-a lungul timpului, așa cum se întâmplă și în cazul legumelor. Sunt niște soiuri rezistente. Vă dau de exemplu mușețelul. Vă dau exemplu mușețelului, care nu este mușețelul pe care noi îl culegem din diverse locuri însorite, ci este un alt tip de mușețel. Este un mușețel mult mai viguros și mult mai rezistent, adică el rezistă foarte bine dacă este ținut, bineînțeles, în condițiile optime de păstrare a florilor, adică la o temperatură potrivită, nu în soare. Sau o altă floare care îmi vine acum în minte este cea de sânziene, florile acelea pe care voi le culegeți și vă faceți coronițe de sânziene cu ele, care chiar se numesc sânziene. Noi putem folosi acel tip de floare și în buchetul de mireasă, dar nu este aceeași floare, adică este un alt soi care respectă, care a pornit de la ideea de sânziană, dar este un soi mult mai rezistent, este un soi de cultură cultivat în acest scop pentru a fi în industria floristică. Așadar, florile pe care se folosesc în buchetele de mireasă sunt flori din soiuri rezistente, sunt flori de cultură. Așa că nu trebuie să vă faceți griji pentru că nu vorbim de același tip de floare. Bun. Un alt aspect pe care aș putea să-l menționez acum este că noi ne dorim cumva să creștem gradul de prospețime al florilor prin a apela la producătorii locali, la flori de cultură locală și vă menționăm de asemenea că sunt din ce în ce mai multe inițiative de producători locali ce încearcă să cultive flori specifice locurilor noastre și noi încurajăm și ne dorim să facă asta și pe viitor, astfel încât să putem apela la ei pentru proiectele noastre și pentru miresele noastre. Ar fi un plus pe partea de sustenabilitate pe care noi dorim să o creștem, aceea de a apela la producătorii locali și de a nu mai cumpăra flori aduse din Olanda, dar cum nu există diversitate foarte mare, deocamdată cam asta ar fi situația. O altă întrebare adusă în discuție, atât la buchetele cu flori de câmp, dar la toate buchetele de mireasă, este aceea de sezonalitate și anume în ce sezon sunt disponibile florile pe care eu mi le doresc. Mai ales că sunt unele mirese care au o floare anume pe care și-o doresc în mod deosebit în buchetul de mireasă. Ei bine, pentru florile de câmp
Aici sezonalitatea cumva ar fi de primăvară, vară. Maxim aici ne oprim, adică există flori care se găsesc chiar aproape tot anul și seamănă foarte mult și sunt parte din aceste flori de câmp, dar găsim diversitate și găsim o abundență în aceste flori de câmp primite de la cultivatori, deci soiuri specializate, o găsim în sezonul de primăvară, început de vară mai ales. Haideți să trecem puțin prin tipurile de flori pe care le găsim primăvara-vara și vi le pot spune că poate vă interesează. Prima imagine este cea cu Nu mă uita, acea floricică mică albastră, foarte interesantă și foarte potrivită pentru ideea de flori de câmp. Merge și pe partea de nuntă rustică foarte bine. În a doua imagine este moșețelul. În a treia imagine o avem pe nigela, care înflorește în abundență în luna iunie. În a patra imagine avem cosmosul, una din florile mele preferate și înflorește foarte mult în lunile iunie-iulie, dacă nu mă înșel. Cu el putem merge și mai departe și îl găsim și în august, poate chiar și în septembrie, dar nu trebuie neapărat mizat pe acest aspect. Și vă spun acum că atunci când florile sunt cumpărate în sezonul lor, ele sunt mult mai bogate, sunt ce trebuie, adică sunt mult mai viguroase, sunt mult mai proaspete și au acel aspect pe care ni-l dorim. Atunci când suntem la sfârșitul sezonului, se vede și o scădere oarecare a calității. Bun, mai departe ar fi Margareta, a patra imagine, a cincea imagine, pardon. Margareta românească este cea pe care o vedeți acolo, pentru că există multe alte sortimente de margarete, dar aceasta, cu miezul acela galben, este cea românească și o găsim la producătorii locali în luna iunie, cred că și iulie, da, și este foarte frumoasă, e deosebită de celelalte sortimente, dar ne putem bucura de ea local în iunie, iulie, maxim, cam așa. Apoi mai avem clopoței sau campanula. La fel, sortimentele de la producătorii locali sunt foarte frumoase și sunt niște flori mai micuțe față de sortimentele primite din Olanda. La fel, sezonul lor e primăvară, cred că și început de vară. Le mai găsim și în timpul anului din Olanda, dar nu tot timpul, adică iarna nu mi-am aminte să le fi văzut. Bun, mai departe, Veronica, la fel o floare de început de vară și ultima imagine cu niște floricele mici care dau o textură foarte frumoasă este ceea ce numim noi în termenii populari traista ciobanului. Cam acestea ar fi floricelele pe care le găsim în primăvară-vară și cu care putem face buchete foarte frumoase. Uite aici două imagini în care putem mixa ce am găsit mai devreme și vedeți și voi ce texturi frumoase sunt și cum aspectul de buchet cules, proaspăt cules dintr-un câmp de flori. Cam ăsta este aspectul și e minunat. Partea bună este că găsim flori ce ne duc cu gândul la câmpul nostru de flori și în restul anului. Că tot spuneam că margaretele se găsesc în iunie-iulie la noi. Există alte sortimente de margarete, cu miezul mai verzui, de exemplu, ce se găsesc aproape tot timpul și putem creiona un buchet potrivit în acest sens cu aceste flori sau cum sunt aceste bulinuțe galbene de craspedia care se găsesc la fel mai în tot timpul anului pentru că ele se usucă și rămân la fel de frumoase și galbene sau solidago sau acele sânziene care se găsesc la noi în iunie. Solidago se găsește aproape tot timpul, adică
are și el sezonul, bineînțeles, de vară, dar îl găsim și dă acea textură foarte faină în buchete aproape tot timpul anului. A patra imagine, cea cu Astrantia, este o floricică pe care noi o vedem atunci când mergem la munte, o întâlnim pe toate pajiștile și chiar este din povestea florilor de câmp. O găsim la fel adusă din Olanda, o găsim destul de des și aproape în toate anotimpurile. Pe următorul rând avem prima imagine cu floarea miresei. E o floare care nu e tocmai o floare de câmp, dar are acea textură, acele multe floricele, o explozie de flori micuțe, ce se potrivesc, floricelele ei se potrivesc foarte bine în contextul florilor de câmp. Adică putem concepe buchete care au la bază această floare și care ne duc cu gândul la florile de câmp. Chiar și simplă, după cum ați văzut și mai devreme, arată foarte bine. Sau în combinație cu lavanda, adică se pot face foarte multe tipuri de buchete pornind de la ea. Mai departe avem acele flori albastre cu tentă albastră și țepoase, Eryngium se numesc, și ele ne duc cu gândul la câmp și se găsesc aproape în tot timpul anului. Mai departe, Oxypetalum e cumva a doua opțiune atunci când nu mai avem florile de myosotis, de nu mă uita, nu mai sunt în sezon. Putem opta pentru acest Oxypetalum, care se găsește atât pe bloul acesta frumos, cât și pe alb, și care arată foarte bine și se pretează foarte bine în multe buchete și în multe stiluri. La fel de versatilă și cred că e una din florile noastre preferate, o folosim foarte des în design-uri, este cea din ultima imagine, se numește Wax Flower sau floarea de ceară și chiar dacă nu este o floare de câmp, ea are acele floricele micuțe, diafane, foarte potrivite și pentru acest stil de buchet, dar și pentru un buchet, merge foarte bine și pentru un buchet elegant. Cred că e cea mai versatilă floare pe care am folosit-o. Și o găsim atât în nuanțe de alb, cum vedeți în imagine, cât și în nuanțe de roz pal și roz un pic mai aprins. Uite cum putem mixa florile de mai devreme, astfel încât să avem un buchet care să ne ducă cu gândul la un câmp cu flori și în ianuarie sau în februarie. Cred că ultimul buchet, de exemplu, e făcut în luna ianuarie, dacă nu mă înșel. Și avem Solidago, avem Margarete, avem Craspedia, avem Eryngium și mai avem și niște bobițe mici și roșii. Bun, deci pornind de la aceste flori și după cum ați aflat și voi, ele sunt disponibile în sezonul lor de primăvară-vară, dar există și o mare varietate de flori care poate fi găsită în tot timpul anului și în felul acesta avem o mare varietate de flori la dispoziție. Sper că ți-a fost de folos materialul pe care l-ai urmărit și că ți-ai lămurit anumite aspecte ce țin de flori. Dacă ai întrebări referitoare la ce flori se potrivesc, ce flori de câmp ar fi disponibile într-un anumit anotimp sau, nu știu, poate o altă întrebare pe care tu ai vrea să ne o adresezi, te invit să ne scrii în comentarii chiar la acest video și noi îți vom răspunde, pentru că ne dorim să aducem informații care să fie cât mai relevante pentru voi. Iar tu, cu buchetul de flori de câmp, să arăți cam așa. Deci, în primul rând, să te reprezinte, să fii tu și să te simți în largul tău, să simți că e ceea ce trebuie pentru tine. Încă o dată mulțumesc și sper că ai găsit informații folositoare. Te aștept și în videoul următor. Cu drag, Georgiana și Alexa, de la Flori Sauvage.